Salutare lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Roblox. Astăzi jucăm Shrek in the Backrooms. Suntem aici cu Reaper din nou. și avem banane și Banane. trebuie să fim suntem în Backrooms și trebuie să cum se zice? Să omorăm entitățile, cred. Da. Și dacă nu dați like și subscribe, nu mai vine moșul pe la voi. What? Ia. Aole. A, pe acolo cred că trebuie, dacă vine Shrek. entitatea. Adică Shrek. Da. Mi-am luat damage. What? Unde e Shrek oare? Opa, ce se aude? Oh, care trage? Nu știu. Aoleu, ce m-a speriat ăsta. Aoleu. Mă duc să-l omor. Nu cred că cum. Nu am gloanțe la banană. Ok. Noi trebuie Păi nu, mă să... desfăr singur. Noi trebuie să-l căutăm pe Shrek, nu el pe noi. Da. What? Întoarce-te. What? Da, de ce toată lumea merge în partea asta? Nu știu, cred că se iau după noi. Mi-a luat damage. Hai pentru Shrek când vine după noi să tragem în cap. Da. Ce naiba s-a întâmplat cu lumina asta de... The fuck? Ok. S-a întâmplat ceva cu lumina asta, dar îi se stinsese pentru o secundă. Shrek? Nu prea înțeleg cu Shrek ăsta. Nu prea-l văd pe Shrek. Eu l-am auzit. L-ai auzit? Da, da, da. Ia, stai un pic să-mi dau și eu Roblox-ul. Așa? Așa cum am făcut așa ca o gorilă. Aha, l-am auzit și eu. Ia auză-l. Bă, Gingerbread! E și monstru din Backrooms! Ia că dau cu banane în Gingerbread! Aoleu! Dă-i! Aoleu, vine Tudi! Vine măgarul lui Shrek! Mamă, ce-i acolo? Mamă, ce e Cred că sunt grădină de toți. muzică. Sunt doi măgari! Nu, Nu, mă mănâncă măgarul lui Shrek! Măgarul! Ce ia mi-a clap? Dă-i! Nu moare! Nu mai am banane! M-a omorât măgarul lui Shrek! Nu mai am banane! Aoleu! Bro, A, și pe mine m-a omorât, că m-am băgat în bubuitură. Ok, hai până la 7, vedem ce putem să cumpărăm. Putem să cumpărăm, cred că doar Da. asta. Da. Eu zic că se merită să ne dăm viață. L-ai luat? Da. Hai că l-am luat și eu. What? Ce aici? Haide. Let's go. Asta stai că mi-au o spină de... Așa. E armură. Mai bine. Da. Haide un ban aici. Bănuțul. Ah. Ia, uite-i pe ăștia! Uite pe Bro, ăla, what? uite pe cine. Ia închis acolo. Ha. Trage în ușă. Bă, vine în spate! În spatele tău! Da, măcar mi-a rămas astea. Riboză. Mamă, vin ăștia. Uite ăștia când calc pe alea. Bă, doi măgari! Ma, 0 IQ pe monștri ăștia. Ia veniți voi aici.
Că măcar n-am dat nimeni, sunt sigur. What? Uite capul Dudi. Eu te-am auzit cum trage cu banana. Eu acum bat un post. Nu. Dar cred că trebuie să dau joc cu mai încet pentru că se aude prea tare pe video. Și se aude ciudat. Use material to craft weapons. Deci dacă găsim niște materiale putem să ne facem arme. What? Atunci e tare joc. What? Pe unde am intrat? Am intrat la ăștia! Unde? Mamă, îl batem pe ăsta, ia. Dă-te, că îl batem pe omul de turtă dulce. Deschide ușa! Am rămas blocat. Hai de capul meu. M-am blocat! Ok, cred că trebuie să-mi dau rest caracter. Ok. Ne așteaptă ăla acolo. Dă-te, mă, prostule! Uite pe fața ăsta! It's worse. What your fucking worse than was the poor captain. Oh. Dai. Cred că m-ai omorât tu cu banana. Nu te-am omorât, că n-am cum să te omor. Decât pe ăștia poți să... Banana asta e cam degeaba, sincer. Nu e, vezi că dă chiar mult damage. Poți să vezi pe clip că am omorât câțiva. Era unul aici. Ai văzut? Așa e omoară banana. Uite, fuge! Dă-te, femeie! Oh! Bravo, bă! Așa e omoară banana. Craft? Alo? Nu, iar măgarul. Dar sunt o grămadă măgari de ăștia. Îl răs din toată inima mea. Aoleu, a venit Shrek. Ai de capul meu. Omul de turtă dulce. No clip here. Mamă, puta asta are pistol. No clip here. Nu, vine. M-a omorât Shrek. Aoleu, Shrek! Mă urmărește Shrek! Am urât. Oh. Hello, man, auzi? Au! Eu nu mai am viață. Tu ai folosit medkit-ul până acum? Da, dar am călcat în ceva și m-a omorât. Da. Bă, am folosit doar medkit-ul și nu mai am deloc. What? Păi da, că l-ai doar o dată. Aoleu, mă urmăresc toți ăștia. Dați-vă un like și subscribe ca să nu ne omoare Shrek și altfel nu o să mai vină moșul pe la voi. O să vină Grinch și o să vă fure Crăciunul. Dacă nu dați like și subscribe, o să vină direct la voi. Și o să vă mănânce. Eu zic că e cam riscant. Aoleu, sunt 5 măgari după mine, 2 Shrek și 3 creat, sunt toți după mine. Acum sunt toți după mine.
Acum sunt toți după mine. Iarăși. Aoleu. Aoleu, aoleu, aoleu. Aoleu, acum au mai venit încă unii. S-au aliat ăștia. M-a omorât fața. Mamă, cât sunt. M-a omorât fața și mi-a arătat o chestie pe ecran. Nu, de ce? N-am putut să-i închid. Vrei să facem niște bănuți? Eu aș vrea. Deci M-a omorât măgarul! Mamă, ce greu! Trebuie să stăm în 10 minute. Și cum zice, și putem să îi dăm trep la o entitate. Ia, stai că am o idee, ia-ți costumul. Și o să îi punem pe aia să vină pe noi. Și o să mergem la trepul ăla și o să tragem de manetă. Dar prima dată stai să vedem unde e trepul. E aici. Ok. De ce? Ce n-ai? N-am tras, s-a tras singur. Cred că dacă treci pe lângă el se trage. Tu stai acolo, eu vin cu trepul. Eu vin cu ăștia. Ok. Stai un pic, vreau să văd ceva. Am găsit un Pluton. Ok. Îl aștept aici. YouTube mod. Dacă mai vreți episoade... Dacă mai vreți episoade cu Roblox sau cu chiar alte jocuri... A tras unul maneta. Aoleu. Dați voi un like. Până nu prindem pe cineva acolo, nu ne lăsăm. Nu ne lăsăm. Oh, vine unul. Vine unul? Era să-l prind. Trebuie să fii pe fază direct. Dar ideea e că poate să treacă și pe lângă. Da. Bă, dar ce cu backrooms ăsta? Că eu nu știu backrooms-ul că să fie așa. Oh, nu. Ok, a trecut o creatură pe lângă mine și n-a făcut nimic. Aoleu! E ăla din backrooms, vezi că l-aduc acum. Ok. E creatura... Să mergi și tu prin mijloc. Să mergi prin mijloc, ca să poți să-l iau. Păi prin mijloc vin. Și... Hai! Bravo! Oh, let's go! Bine! Ne-ai ieșit! Ți-a dat și ție quest-ul? Nu știu. Trebuie să scrie la pergament. Stai un pic, eu sunt pe YouTube mod. Nu. Ok. Eu merg să mai ademenez 10. Trebuie să mai omor o entitate. Ok, tu stai la ăla, la trep dacă vrei, eu mă duc să ademenesc. Eu mai trebuie să omor o entitate și Hai, iau pe Shrek. Ok. E și încă unul, nu doar pe Shrek. De. I-am prins pe amândoi. Am făcut două misiuni deodată. Am 60 de bani de aia. Deci am făcut... Aoleu. Era să mă prind în capcană. Cred că poți să-ți iei o armă, am abia 26. Eu am 60. Tu cadou. Aoleu, vine Shrek. Aoleu. Aoleu, mă moare Shrek, că... Doamne. Ți-am zis că vine Shrek. Da, dar nu știam pe unde ești. Nu repede. Oh.
Oprește-le ușa. Oh! Am murit Shrek! Păi eu l-am omorât. Bravo! Ia mă duc să văd dacă pot să-mi cumpăr ceva. Nu. Să vezi dacă pot să-mi cumpăr ceva cu 26. Uite spray, dar nu avem spray paralizant aici. Ah. Wow, minigun. Eu. Ia vino ca să mai faci un quest. Și după ce faci questul ăsta o să închidem episodul. Vino. Ok, ce quest? Vino, vino. Hai aici la nou clip. Și cazi acolo. Wow. Bă, vine bă ăsta după mine. Măgar. L-am prins iar. Okay. O să-mi dau reset caracter să vin acum la spawn. Eu am găsit un plastic. Ok, vin la spawn. Ok. Să închidem episodul. Și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Stai că s-a băgat ăsta, vino din nou. Cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Apăsați și voi pe butonașul ăla de like. Și ne vedem data viitoare. Ciao!